Mai mulți oameni care locuiesc în Lonea pe o stradă lăturalnică au crezut că nu vor avea niciodată parte de canalizare, dar au fost surprinși să constate că s-au înșelat. S-au trezit cu asfaltatorii la poartă și oamenii acum se declară mulțumiți. Sute de oameni ajung la audiențele pe care cei din conducerea societății de distribuție a apei din Valea Jiului le acordă periodic. Din fericire, nu toți sunt mari datornici care cer clemență, iar un astfel de caz este și cel din Lonea. Acolo oamenii s-au dus să vadă cum ar putea fi introdusă canalizarea înainte ca strada să fie asfaltată și s-au ales cu costuri minime. Deci, acum 2 săptămâni, acești 3 oameni au venit în audiență, au spus că pe strada lor se asfaltează, dar nu au canalizare. Sigur, n-au fost prins în proiectul european și atunci ce era de făcut? Să las 5 familii fără canalizare sau să fac canalizare din bani proprii? Chiar dacă avem așa bani puțini, am hotărât că este bine ca acum, în anul 2015, și aceste familii să aibă canalizare. S-a lucrat timp de 3 zile, chiar în primele ale lunii mai, zile libere pentru majoritatea dintre noi, dar acum oamenii de pe strada Înfrățirii, care locuiesc în cele 5 case, se declară mai mult decât mulțumiți. Noi am aflat că se asfaltează și toți am intrat în panică, că rămânem tot așa ca pe în secolul XVIII și ne-am gândit să mergem la primărie și ni s-a aprobat, dar sub altă formă. Și de acolo am zis, hai să mergem la APASERV, la domnul director și în mare s-a rezolvat. Ați plătit doar, practic, materialele? Deci numai țevile, deci atât. Și restul, toate lucrările, APASERV bănuiesc. Cei de la APE au lucrat operativ, s-au înțeles cu domnul primar, care au oprit lucrările pentru asfaltare și au venit, au lucrat foarte operativ, în 3 zile au rezolvat canalizarea. Tot costul a fost suportat de APASERV, iar oamenii au plătit doar țevile prin care s-a făcut canalizarea. În curând totul va fi gata, iar cei din primărie pot să toarne și asfaltul.